povești din folclorul maghiar. Mielul cu lână de aur al regelui Matei. Ciobanul s-a înveselit de la vin atât de tare încât a zis: "Pelești pula!" Fata s-a tot lăsat rugată, dar până la urmă a rămas să doarmă cu ciobanul. S-a făcut dimineață. Cineva a furat mielul cu lână de aur. Ciobanul era foarte supărat. Haide să-l găsim, futui.